Lumea, dobor pajalul ăsta, Sela Maloci. Maloci sau Maloci, nu știu, mă enervează așa de mult denumirea. Adică dacă nu știți, este un nou trend în lume, pe TikTok sau pe ce te uiți pe principal. Este un trend nou cu un fel de tramvai care când merge apare dita mai păianjeni mari cât tot planeta. Și mai este tipul băiatul ăsta din Belarus, Andrei Burin, parcă. Melstroi, dacă nu-ți pare cu numele cunoscut, Andrei. Deci ideea este că și este un trend nou, cum a fost și trendul ăla Murina din orașul ăla, din zona din Sankt Petersburg. Sper că am pronunțat foarte bine. Și da, ideea este că este vorba despre un trend care este vorba despre un tramvai făcut din Germania de Est. Dacă nu știți puțin o istorie, Germania de Est a fost o altă Germanie, dar cumva când Germania în al doilea război, după ce a pierdut al doilea război mondial, a fost obligată să dea Uniunii Sovietice un teritoriu și o dat din o parte din dânsă și ei au format Germania de Est. Și de aici, vă dați seama că acolo e industrie, totuși au făcut, și de aici sunt făcute tramvai, deci nu sunt făcute din Uniunea Sovietică, sunt făcute din Germania de Est. Ideea este că satul ăsta există în viața reală, este în Crimea, chiar există acest sat, dar ideea este că după anexarea din 2014, după anexarea a Crimeei, după ce, dacă nu știți, în 2014 Rusia a anexat cumva, cum îi zice, Crimea și cumva cel care a avut în control calea și tramvaiele nu a mai putut avea acces la totuși l-a abandonat și cumva a fost abandonat toată asta și cumva în prezent nu mai există. Deci da, bine, putem să zicem că satul există în viața reală, dar ideea este că denumirea Sela Maloci m-a disperat total mental. Nu că nu știu rusă, dar eu cum gem la Ocac. Nu știu cum, hai să vedem. Și acum să ne ducem la o plimbare cu tramvaiul din Germania de Est. Da. Și este trendul. Mie mi se pare unul mai bun. Trendurile din 2025, v-am mai zis, mi s-au părut foarte proaste. Hai că 2026 a început foarte bine și au fost niște. Sper să fim în continuare așa mișto. Deci da. Bă, frate, da. Gata. Puțină lumină este. Da, eu mai cu băiatul ăsta suntem. Și da. Părerea mea, bă, sper să mai apar trenduri din astea noi cu orașe din astea dubioase. Chiar sunt mișto cumva. Bine, toate sunt cu AI cumva, deci da. Bă, măcar e... Bine, ia 5-6 minute până ajungem la mare. Deci cumva content tot ce am explicat până acum a fost cu explicat și despre ce e vorba, dar despre sas și despre tot trendul ăsta. Dar orice trend moare la un moment dat, deci da. Dar și vă întrebați de ce în jocul n-are un sunet sau nu se aude nimic. Motivul este că e o muzică în fundal care, habar n-am, în primul că se repetă foarte repetitiv și mă enervează mental să stau să aud o chestie care se repetă. Deci de-aia nu auziți nimic, nu auziți absolut nimic despre nu auziți nimic ca sunet, nu auziți nimic, adică ca să înțelegeți. Deci asta înseamnă că îmi pare dacă nu se aude nimic. E muzică, în fundal o să aveți niște ambienturi puse de mine, pentru că v-am mai zis episodul trecut cu benzinăria abandonată. Avem și simplu mi-am luat o aplicație nouă de editat, asta ce să mai zic, pentru că aplicația veche era destul de greu de folosit și nu aveam multe setări și trebuia să fac miliarde de chestii ca să pun un sunet sau așa. Deci mai bine m-am dus pe o altă aplicație și mă voi stabili pe dânsa, dar ca să mă obișnuiesc în primul rând cu o aplicație și cam asta ideea. În rest, aplicația e fix ca oricare de editat, mai optimizată, se simte că e făcut de cineva, se simte că e făcut de o echipă mare, nu de o singură persoană, deci da. Nu pot să zic că ce am folosit până acum a fost prost, dar mi se pare, nu. Deci hai să avem grijă să nu mai calc în capcane. Deci aici ne-au zis că trebuie să avem grijă. L-am văzut pe ăla și am vrut să văd dacă... e Melstroi.
Salut, привет, здравствуйте. Bine, acum, da, zic, zdravствуйте, mil story. Și cumva aici sunt doar căsuțe și... Oh, nu, mi l-a tras, mi-a dus ăsta pe anjul la dânsul. Bun, hai să vedem marea, pentru că dacă suntem așa la zona din mare. Și s-a dus tramvaiul. Deci cam asta e ideea trendului, ca să înțelegeți. Dar, da. Și aici avem orașul care am făcut și episodul trecut despre el. Orașul Murina. Este tot așa tot un zon din St. Petersburg, cum v-am mai zis, care are clădiri de 1000 de etaje, ca să zic. Și apare o creatură numită Fog, adică e un fel de sat, e un fel de zonă, un fel de, așa să zic, o zonă foarte industrială și cu multe chestii mari. Dacă ai fobia din chestii enorme. E cam asta e ideea jocului și văd că pot să călăresc un pension, în căruță. E prima oară când văd, deci da. Cam atât pe acest episod, fraților. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați de like-ul ăla și vom mai face trenduri noi dacă vor mai apărea pe viitor. Deci da. Cam atât pe acest episod. Eu am fost Radu Rusu și v-am lăsat. Pa, pa!